Avaraii, din timpul războiului Vartanienilor. Pe malurile apelor persane eu rătăcesc cu lanțuri la picioare, capul împlecat și inima zdrobită, viața de ostaș captiv îmi e sortită. Sunt nefericit prizonier și mângâiere n-am, de nicăieri. Zgomotul lanțului doar mă însoțește, că sunt captiv. Mereu mi-amintește. Mi-amintește de Arax, de Ararat, de Maica Echmiadzin, cu gând curat, de ducea în patrie mi-amintește. De dragostea-mi și pentru ea florește. Inima-mi bate și se zvârcolește, din ochi torent fierbinte-mi se pornește și roaiele de lacrimi mă neacă. Și simt că nu mai am putere. Parcă, dintre pasnici nu mai omenos. Nu plânge! Îmi zise, vitează bucuros. N-ai să rămâi veșnic în captivitate, căci venima sfânta zi de libertate. Cântele despre patria iubită și Araratului grandoare pierdute, cânte cu dulcea măreției sale, cântă! Și alină-ți durere. Jale. Să cântă Araratul detronat și lacrima fierbinte a Maicii Arax. Cum să cânt eu, Masisul doliat și toată jalea care ne-a rămas? Iar lacrima unui captiv străin ude pământul vrăjmașului hain și cântul de durere disperat îl porni spre albastrul cel străin. Deodată! Dar pe bietul prizonier armean într-una-l frământa un singur gând. Să scape de dușmanul cel avan și să se întoarcă pe pământul sfânt. Armenia. Armenia mea. O patrie, tu dragă, a lui Aram și Haig, frumoasă vatră. Vitejii Ardavastului mă pedepsească, de voita eu dragostea ta sacră. Brațul cu sucă să-mi întregime, limba mi să-mi tacă, să nu mai vorbească, de nu voi lupta cu a mea gerime spre a te apăra prin moartea-mi vitejească. Stingă-ți a ochilor mei lumină, pentru i privi o lui vasag inima. Auzul de tot să mi se piardă. Dacă durerii tău de sai uprat, Doamne, de nefericiți, de vrei să știi, nu-i uita pe armeni și pe arifi. Amintește-ți de cumplitul Avarail, colorat în roșu sfântul nostru altar. Varsă-ți turgia, fulgere și foc cu potop de arme, nu te opri deloc. Iar vine drept ai sasanului persan, fierbeați ca hran, iadul iaban. Când a luptei goarne va suna din nou, inima-mi va bate cu un sfânt ecou. Lanțurile-n lup și cu spada în vânt, lupt să mă răzbun și a intrat în mormânt. Tornea pretutindeni o liniște adâncă. Întreaga natură nu mai trăia parcă. Îndoliat pribeac de un singur stân. O lună! Eu te văd feric luminând! De la începutul lumii și până ai să sfârșești, mereu faci înconjurul frumoasei bolți cerești. Văzute tu vreodată neamul nostru celebru? Simțit ai durerea cea fădăre de mediu? Tot așa de rău oare și ție-ți pare văzând? Armenia noastră, calcată în picioare, din ochii tăi atâtea mare lacrimi verși și în inimă și ție ți se înfixă geți? Inima ta e de piatră, iar conștiința moartă. Cât sânge! Câtă lume a avut acruda soartă. Văzut ai și ai tăcut.
și parcă mai senină pe cerul armenesc te plimbi să dai lumină. O, mare dragă, răspunde. De ce tragi? Nefericit de mine, plăcerea nu mi-o faci, iar tu, zefir, agită-i mării valurile și amestecă apa cu lacrimile mele. Martor la tot ce s-a petrecut, până acum, chiar de la început. Oare mereu va fi Armenia așa, un deșert plin de spin, ce rar mai și înfiorea? Oare așa e dat neamului nostru jalnic, slugă mereu să-i fie altui sceptru falnic? De ce oare armeanul și al său fiu, mă gândesc, nu sunt vrednici de-a sta lângă tronul ceresc? Veniva oare timpul într-o zi când pe piscul masisului un steag va fi? Și emigranții armeni din lumea întreagă vor porni spre patria lor dragă? Asta e cam greu. Cel de sus, de vrea să vegheze și sufletul armenesc să-l învioreze, ca a științei lumină să răsară în ființa lui rațională. Cum scând taina vieții omenești neîncetat prin faptele lor, Domnul fiind lăudat. Pe luciul mării deodată apăru o lumină și din apă ieși o fecioară divină. Într-o mână acorda o fătrie aprinsă, în cealaltă ieșea din fildeș o liră. Era oare un înger? Sau era Rozina? Semăna cu tipul de muză armean. Soarta armenilor, tu, tu, muză, citește. Prezent, viitor, mi-l spune, picește. Și spus acea dulce făptură celestă, tinere pribea, ți-aduc bună veste. Ștergeți ochii. De lacrimi timp nu este. Vin zile noi și vin zile ferice cu voia Domnului, liberea zice. Și un nou secol de aur ele ne-or aduce. Muzele armene s-au trezit din somn. Parnasul armean va înflori din nou. Carul lui Apollo, cu a sa lumină, risipiva norii de pe bold armean. Când zile îndoliate țara au cuprins și noi, ca și tine, amarnic am plâns. Trecut am cu toții prin sânge și chin, până am obținut ramul de măslin. Ștergeți de rugină, ale lire coarde, sculați! Treziți țara cu câte geam îndat. Treziți în Armenia vântul amorțit. E timpul faptelor. Voința s-a împlinit. Se crapă de ziua. Văd luceafărul. Iar Domnul spune că-i știți în semnul. Dar s-a întunecat. Căci nimfa dispărut. Doar magica-i voce se auzea în continuu. Cu al valurilor zgomot era îmbinată. În urmă-i lăsând mireasma mai parfumată. Plăcută știre îmi dai tu. Vestitoare dulce. Vestea ta, dragă muză, bucurie ne aduce. Dar oare ai inventat? Spune-mi! Și apoi pleacă. Poate un trup mort la viață iar să treacă. Poate un trup mort la viață, iar să treacă.